Ieri, la Piatra Neamț a avut loc dezbaterea pe tema strategiei de dezvoltare a județului Neamț pentru următorii 8 ani. În cadrul acestui act oficial necesar pentru accesarea de fonduri europene, zona Romanului și a comunelor arondate sunt prezentate ca un pol important pentru o viitoare dezvoltare. Astfel, înființarea Asociației de Dezvoltare Roman Metropolitan a fost privită cu ochi buni de specialiști în contextul alocării de fonduri europene acestei zone. Am citit în presă prezentat de dumneavoastră și m-am bucurat că ceea ce ați prezentat ca element important pentru Roman, dă dreptate unor acțiuni demarate de mine acum câțiva ani. Faptul că zona Roman, zona metropolitană Roman, se justifică a fi fost înființată, care reprezintă cel mai mare potențial de rată de progres din județul Neamț. Dezvoltarea zonei se poate face atât pe axa Roman-Bacău, cât și pe axa Roman-Iași, și specialiștii consideră că la Roman ar trebui dezvoltat un centru logistic. Este aliniată nu numai din punct de vedere geostrategic și al liniilor de trafic, de transport, pe cea mai importantă linie de dezvoltare a Moldovei, Bacău-Iași, dar reprezintă din județul Neamț zona cea mai propice pentru dezvoltare, iar zona Roman Metropolitan este zona, așa cum vă spuneam, cu cea mai mare rată de progres pentru perioada următoare anunțată. Edilul Romanului spune că este un merit al administrației locale faptul că municipiul Roman poate deveni cea mai importantă zonă metropolitană din județul Neamț, conform strategiei de dezvoltare a județului. Mă bucur că această strategie a județului Neamț afirmă că oportunitatea, necesitatea și importanța zonei metropolitane, Roman Metropolitan, este justificată și este deplin îndreptățită să existe. Iată că este un act economico-social, o politică administrativ de dezvoltare a județului care justifică acțiunile noastre pe care le-am făcut câțiva ani în urmă și ne bucură acest lucru. Mai multe amănunte despre strategia de dezvoltare a municipiului puteți urmări astăzi după emisiunea Interviu cu Flora Ordan de la orele 16 și în reluare de la orele 20.